Bună ziua tuturor! Mă numesc Aliona, am 50 de ani, vin din raionul Florești, Urșel, Mărculești. Anul trecut, în 2021, deci am încheiat un contract de muncă cu lucru bun, da. Eugen Safca. Deci el ne-a ajutat, am încheiat contractul, ce ne-a promis la fel a fost super bine, deci mi-a spus cu documente românești salariul, ce mai important, 1100, 1200, da, așa a fost. Am lucrat, condițiile de muncă bune, deci la lucru ne-au întâlnit bine, cu transportul la fel au organizat bine, am ajuns, ne-au întâlnit, ne-au cazat, foarte bravo. Despre lucru vreau câteva cuvinte să spun că, deci lucrul nu era foarte greu, trebuia de comisionat obiecte, de le împachetat, de le transmis mai departe, foarte ușor lucru. Pe urmă ne-am mai perfecționat un pic, deci ne-am ridicat la lucru la calculatoare, unde era un pic complicat în limba germană, dar am învățat și ne-am descurcat. Despre cazare vreau să spun că ne-au cazat foarte bine, am locuit la 20, undeva aproximativ 20 km de la locul de lucru, dar au fost organizate transporturi, bărbatul meu chiar era șofer, mașini foarte bune, deci nu am avut probleme. La cazare ne-au cazat într-o casă unde locuiam 9 oameni, 3-4 bărbați și restul femei. Eu cu soțul am fost cazați într-o odaie aparte, un cuplu eram și după care am fost foarte mulțumiți. Iarna era foarte cald și bine, deci condițiile bune, da. Frumos, bucătăria la nivel, mă rog, baia la fel, deci era bine. Am fost mulțumiți, deci despre salariul la Germania vreau să spun că cum ne-a promis așa și ne-a fost dat, uneori chiar și puțin mai mult când erau sărbători sau deci lucram în plus vreo câteva ore și deci primeam salariul decent. Bun. Din salariu puteam economisi chiar, deci noi cumpăram produsele alimentare singuri, pregăteam și am reușit să economisim, chiar ne-am procurat un automobil din Germania, l-am înregistrat în Germania. Soțul meu un pic cunoaște limba germană și am făcut tot în Germania, suntem foarte mulțumiți. În Germania ne-au primit bine, oamenii de acolo sunt la fel binevoitori, ne-au primit frumos, se vede de la o poștă că suntem veniți, că nu suntem nemți, dar oricum suntem mulțumiți unde n-am fi fost, în transport public, la farmacie, magazine, deci am fost tratați foarte bine. Suntem mulțumiți. Vă mulțumesc din suflet pentru tot, pentru susținere, pentru, mă rog, și aș vrea să spun la cei care vor să plece peste hotare, că nu tărăgănați, v-ați pus în gând, plecați. Ne pare rău că lumea emigrează, pleacă peste hotare, dar asta e realitatea și deci ne ducem, facem un ban, îl aducem acasă, îl cheltuim, ducem iar din nou. Ne pare rău că șopii rămân acasă, fără părinți, ne dor, dar știți cum e viața, pe unii mai bine, pe unii mai rău, deci eu doresc la toți, la mai mult și la mai mare, baftă. Și continuați înainte, am mai spus mai înainte că sunteți o echipă tânără, frumoasă, bravo, continuați mai departe și copiii voștri să meargă pe calea voastră. Sănătate vouă, copiilor voștri și asta. Vă doresc tot ce mai bun în lumea asta.